Solicitarea și ce s-a găsit la fața locului? În această seară, echipajul medical de pe o ambulanță de terapie intensivă SMURD-C a fost solicitat să intervină pentru acordarea primului ajutor medical unui tânăr, unui bărbat, pacient de 26 de ani, ce prezenta multiple plăgi prin înțepare în zona spatelui. Incidentul a avut loc în municipiul Constanța, în zona Icil. Echipajul SMURD a stabilizat rapid pacientul la fața locului, l-au preluat și l-au transportat la Spitalul Județean de Urgență Constanța pentru mai multe investigații medicale. În momentul ajungerii echipajului la fața locului, tânărul era conștient, colaborant, dar prezenta sângerare masivă.